Salutare! Acesta este iPhone 11 versiunea din 2020. Versiune ușor controversată datorită experienței noi de unboxing, dar știați că urmează acest lucru. Aceasta este noua cutie mai mică a iPhone-ului. Ca să faceți o comparație, am aici o cutie de iPhone 6 și vedeți cât de îngustă este aceasta. Practic este aproape la jumătate. Haideți să ne uităm în interior și să vedem și din ce cauză este atât de mică. Când o deschidem, vedem telefonul cu fața în jos și au trebuit să facă decupaj inclusiv în capac. Haideți să dăm folia jos. Acesta este iPhone 11 versiunea din 2020. Avem cablul USB-C la Lightning. În afară de acesta mai avem hârtiile, cheița și un singur sticker. Interesant, pentru că la iPhone-ul 11, prima versiune, existau două stickere și practic ăsta este unboxing-ul. Cablul, cheița, stickerul și telefon. Apple motivează faptul că nu avem încărcător în cutie prin grija pe care o au față de mediu, dar treaba este că acel încărcător de care vorbesc ei, pe care l-au trimis de-a lungul timpului cu celelalte modele vechi, este un încărcător cu mufă USB-A, iar ei pun în cutie în momentul de față un cablu USB Type-C. Singurii care au acest încărcător sunt cei care au cumpărat probabil iPhone 11 Pro Max și acum fac upgrade la iPhone 12. Dar oricum, și dacă am avea un încărcător vechi, nu recomand să-l folosim pentru că încărcarea ar dura foarte mult. Haideți să-l pornim. Continue. Am introdus parola de la Wi-Fi, iar acum trebuie să așteptăm activarea. Îmi place că marginea este totuși destul de groasă, dar discretă, nu deranjează, aproape că nici nu observăm. Aici avem butoanele clasice de volum, silent-ul, partea de sus nu apare nimic, aici butonul de power, 3-ul pentru SIM, Lightning, probabil că nu o să scăpăm niciodată de acest încărcător, mi-ar fi plăcut să văd un Type-C direct aici, și difuzorul și cu microfonul. Partea din spate, ușor ieșite în relief camerele. Din păcate, toate amprentele se văd pe această suprafață. Dar îmi place, aici apare o suprafață ușor mată, arată foarte bine. Continue. Punem un pin temporar. Așteptăm din nou.
mai bine să nu share-im. Aici avem o funcție care îmi place foarte mult. Ia să vedeți care vi se pare că este mai ok. Fără și cu. Eu o să merg pe varianta cu True Tone. Iar aici avem versiunea Dark. Să merg pe versiunea Dark. Prefer standard. Să intrăm în și dacă vrem, are inclusiv versiunea aceasta, varianta aceasta de wide. Pozele sunt foarte bune. Calitatea. M-am dezobișnuit de la 6 când aveam buton, acum trebuie să reînvăț să-l folosesc. Sunt curios ce părere aveți referitor la noua cutie iPhone și la faptul că nu vor mai furniza încărcătoare și nici căști. Aceasta a fost tot. Ne vedem în videoclipul următor.